Când a plecat Cristina la oraș, parcă m-a strâns așa la inimă. Am zis că treaba asta nu e pentru fete. Și dacă am văzut că asta dorește, am încercat să o ajutăm. Că trebuie și eu un ban. De o bluziță, de o bentiță, de o sândăluță, să-și mai facă și ea câte plăcere. E un copil tare cu minte. Am făcut o vizită la noi la magazin, care în Pesa. Am pus niște bani și de atunci o susținem, chiar de aici, de la noi din curte. Mergeți aba de pe orice telefon, fără cont în bancă. E simplu și nici nu-i scump. Eu nu mai merg la orice punct în Pesa și uite așa mi-ajung banii. Descopere PESA, cel mai simplu și rapid mod de a trimite bani de oriunde prin telefon. Vino în orice punct de presă timp de cea mai bună rețea. Vodafone. Bine ați venit! Eu sunt Alex. Dacă te întreb ce sunt, e bine, sunt un pisicâine. Adică și pisică, miau, și câine. Mircea! Filozofia mea e simplă. De ce să alegi un lucru când poți avea cei mai buni ambele? Adică pisicâine, ca mine. Viața mea e suc-cooler. Unde suc și suc minunate fructe. Mamma mia! Bere suc de la pisicâine. Încearcă și tu cooler. Cea mai suc bere sau cel mai bere suc, fără alcool. Pentru noi sunt unice legumele Bonduel. Un plus de gust sunt proaspete, vapor de la Bonduel. Culorile spăstrate la apuri și congelate. În 3 minute gata toate. Nu de la Bonduel. Procedeul exclusiv Pepper. Legume rafinate la arbori răsfățate. Chipsurile Cio au prins gustul grătarului. Gustul autentic de friptură ușor picantă, care merge numai bine la o ieșire cu băieții. Încearcă și tu noul Cio Barbecue. Descoperă lumea animalelor sălbatice. Cum mănâncă papagalii stacojii. Ei mănâncă cu picioarele. Le folosesc să prindă hrană. Maimuțele Siamang scot aceste sunete. Hai și tu în expediție în jurul lumii, ai 96 de cartonașe și un album. Ascultă vocea animalelor cu Boxa Zoo și joacă-te cu plușuri, tatuaje și brelocuri. Mega imaj! Într-un Happy Meal găsești bucurii cât te poftești. Plădesc din carne de vită 100% pui sau carne de pui sau felit de măr sau salată din ingrediente proaspete, sucuri de fructe și legume. În fiecare săptămână o surpriză pentru momente fericite. Petrecute împreună cu Happy Meal. Fiecare primești ce îți dorește la doar 0,9 lei. Doar la McDonald's. Cu ketchup l-ai încercat? Noile arome Cio fac distracția irezistibilă. Cheeseburger like in America. Danonino prezintă Ali Mănuțele Jucăușe. Salut copii! Ați mâncat azi Danonino? Iar acum luați păhărul de brânzică și faceți un animăluț. Apoi căutați sticluța în pereche. Caută cele 24 de perechi de animăluțe și îngrijitorii lor. Pentru sănătatea dumneavoastră, evitați excesul de sare, zahăr și grăsimi.